Cine a avut curajul să creadă că te poate bloca într-o dimensiune de sticlă și întuneric, fără ca cerul să reacționeze violent în apărarea ta? Aceasta nu este o coincidență că citești aceste rânduri chiar acum, ci este un contraatac divin declanșat exact în secunda în care dușmanul credea că a sigilat ritualul împotriva numelui tău. Căci există o oglindă spirituală, o suprafață consacrată în ascuns, pe care cineva a scris destinul tău inversat, sperând să vadă cum viața ta se prăbușește pe măsură ce imaginea ta este distorsionată de invidie și vrăjitorie. Dar ascultă bine avertismentul care vine direct de la tronul de judecată. Nu te juca cu acest moment, pentru că ceea ce a fost programat să te distrugă în următoarele 24 de ore este pe cale să fie spulberat în mii de cioburi care nu se vor mai putea lipi niciodată. Așa că te întreb direct, simți presiunea nefirească din ultimele zile, acea ceață mentală care nu te lasă să vezi clar viitorul, acea oboseală care nu este fizică, ci o scurgere de putere vitală? Este semnul clar că o oglindă malefică a fost activată, un punct de contact prin care ochi străini îți monitorizează pașii, încercând să anticipeze binecuvântarea pentru a o fura înainte să ajungă în mâinile tale, dar astăzi Dumnezeu intră în camera secretă a dușmanului tău nevăzut cu un ciocan de foc, gata să facă țândări orice proiecție falsă asupra identității tale. Și dacă ai curajul să stai în spărtură pentru casa ta, scrie acum în comentarii: distruge oglinda, Doamne, ca un act profetic de autoritate, pentru că lupta nu este împotriva sângelui și a cărnii, ci împotriva acestor dispozitive spirituale de supraveghere și limitare, căci s-a scris că acum vedem ca într-o oglindă în chip întunecoasă, dar dușmanul a folosit acest principiu pentru a crea o ceață densă în jurul oportunităților tale, blocând lumina 111, care trebuia să îți inunde viața cu claritate și direcție nouă. Gândește-te la toate momentele când ai fost pe punctul de a reuși și, inexplicabil, totul s-a risipit ca o reflexie într-o apă tulburată. Acela a fost momentul când oglinda consacrată a vibrat împotriva ta, un mecanism vechi de captare a binecuvântărilor, dar ignoranța ta se termină astăzi, pentru că Duhul Sfânt aprinde o lumină puternică peste aceste lucrări ascunse și îți spun cu autoritate profetică faptul că nicio armă făurită împotriva ta nu va propăși, nici măcar acele arme subtile de sticlă și argint ascunse în dulapurile invidiei, unde numele tău a fost rostit în șoaptă cu intenții de legare. Și vreau să declari cu gura ta chiar acum, oriunde te-ai afla, orice imagine falsă despre mine se topește acum în prezența focului divin, pentru că există o putere imensă în mărturisirea ta, o rezonanță care sparge frecvența răului. Este timpul să înțelegi că reflexia ta în lumea spirituală nu mai aparține acelui altar, căci Dumnezeu a trimis o legiune de îngeri să curețe atmosfera din jurul tău. Și chiar dacă ei au încercat să te facă să te vezi mic, neputincios și învins, adevărul strigă mai tare decât minciuna lor, arătându-ți că ești cap și nu coadă, că ești sus și nu jos. Și observă cum numărul 444 apare ca un semn de stabilitate și protecție divină în mijlocul haosului, confirmând că fundația pe care stai nu poate fi zdruncinată de nicio vibrație negativă, oricât de puternic ar fi ritualul de oglindire făcut împotriva ta. Cineva din trecutul tău, o persoană pe care poate ai ajutat-o, a întors fața către întuneric și a folosit familiaritatea cu tine pentru a crea o copie, o dublură spirituală pe care să o lovească, sperând că tu vei simți durerea. Dar legea ricșeului divin este activată în acest moment și tot ce a fost proiectat spre tine se va întoarce înapoi cu o viteză amețitoare spre sursă. Nu din răzbunarea ta, ci din justiția lui Dumnezeu, care nu permite ca unsul său să fie atins fără consecințe. Așa că
Pregătește-te să auzi vești despre confuzie în tabăra celor care te vorbeau de rău, despre o ruptură bruscă a alianțelor făcute împotriva ta, pentru că atunci când Dumnezeu sparge oglinda vrăjmașului, cioburile nu aduc 7 ani de ghinion pentru tine, ci 7 ani de restituire dublă pentru tot ce ți-a fost furat prin acea poartă de acces ilegală. Te-ai simțit vreodată privit în propria casă, o senzație rece pe șira spinării, chiar și atunci când ușile sunt încuiate? Aceasta este prezența ochiului care privește prin oglinda consacrată, dar astăzi, chiar acum, sabia Duhului taie acea legătură vizuală, orbind ochiul invidiei și sigilând intimitatea ta cu sângele mielului, astfel încât nimeni să nu mai poată spiona planurile pe care Dumnezeu le are pentru tine, și te provoc să-ți verifici inima, să scoți orice frică, pentru că frica este materialul care ține oglinda intactă, dar credința ta este piatra care o face praf. Și dacă simți că acest mesaj este pentru tine, dacă Duhul tău tresaltă la citirea acestor cuvinte, înseamnă că eliberarea a început deja. Procesul de decuplare de la acea sursă toxică este în plină desfășurare, iar tu trebuie să participi activ. Scrie numele tău mai jos și spune: sunt eliberat de ochiul rău, pentru a marca acest moment în cronologia eternității. Nu este întâmplător că ai ajuns la acest punct al torentului de cuvinte. Este o programare divină, o intersecție unde 777, numărul perfecțiunii și al finalizării divine, sigilează sfârșitul unui ciclu de stagnare și începutul unei iere de accelerare, căci oglinda nu doar că te spiona, dar te și ținea pe loc, reflectând mereu aceeași imagine a zilei de ieri, împiedicându-te să vezi orizontul nou. Dar ciocanul cuvântului lovește acum centrul acelei oglinzi, exact acolo unde numele tău era gravat, mistic, și crăpătura se extinde rapid, ca o pânză de păianjen care se rupe, eliberând potențialul tău captiv, talentele tale blocate, resursele tale financiare care păreau să se evapore. Totul curge acum liber spre tine, neîngrădit de barierele de sticlă. Imaginează-ți cum cioburile cad la pământ cu un sunet cristalin, iar în spatele acelei oglinzi sparte se dezvăluie adevărata ta cale, o cale luminată, fără obstacole ascunse, și înțelege că Dumnezeu a permis această încercare doar pentru a-ți arăta că autoritatea ta în Hristos este superioară oricărei magii, oricărui descântec, oricărei priviri de ochi. Și de acum înainte, când te vei privi în oglinda fizică din casa ta, nu vei mai vedea umbra oboselii impuse, ci strălucirea slavei lui Dumnezeu. Peste fața ta vei vedea un războinic care a supraviețuit atacului nevăzut și a ieșit mai puternic, mai înțelept și mai periculos pentru împărăția întunericului. Ei au crezut că te pot închide într-o ramă, că pot defini limitele existenței tale, dar au uitat că tu ești făcut după chipul și asemănarea Creatorului care nu are limite. Și orice încercare de a reduce infinitul din tine la o reflexie finită este sortită eșecului catastrofal. Așa că ridică-te în Duhul tău, scutură praful de pe haina ta spirituală și pășește peste cioburile minciunii, căci ele nu te pot tăia. Picioarele tale sunt încălțate cu râvna Evangheliei păcii, dar și cu bronzul judecății divine împotriva șerpilor și a scorpionilor, și nimic nu te va vătăma. Aceasta este promisiunea, acesta este decretul care anulează sentința scrisă pe sticlă. Poate te întrebi de ce a durat atât de mult, de ce a permis Dumnezeu ca imaginea ta să fie manipulată atâta timp. Răspunsul este simplu și terifiant pentru dușmanii tăi. Dumnezeu a așteptat ca ei să investească totul în acel ritual, să își epuizeze toate resursele de răutate, pentru că atunci când lovitura divină vine, pierderea lor să fie totală și irecuperabilă, iar victoria ta să fie o mărturie incontestabilă a puterii Lui. Așa că nu plânge pentru timpul pierdut, căci Dumnezeu îți va da înapoi anii mâncați de lăcuste, anii furați de oglinzile mincinoase, și vei vedea o restaurare accelerată,
o recoltă care va veni peste tine atât de repede încât plugarul va ajunge din urmă pe secerător. Să nu te temi de zgomotul care se va auzi în lumea spirituală când această oglindă se va prăbuși. Va fi un sunet de tunet pentru urechile celor răi, dar pentru tine va fi ca o muzică de eliberare, un imn al libertății totale. Și te îndemn să fii vigilent în zilele următoare, să observi schimbările subtile din jurul tău, cum oamenii care te evitau încep să te caute, cum ușile care erau blocate se deschid singure, cum claritatea minții revine ca o dimineață proaspătă după o furtună de noapte. Toate acestea sunt dovezile că vraja oglinzii a fost ruptă, că influența ei a încetat și că ești din nou stăpân pe teritoriul vieții tale sub autoritatea supremă a lui Dumnezeu. Rămâi în această stare de rugăciune continuă, nu lăsa garda jos, pentru că atunci când o fortăreață cade, praful se ridică, dar tu ai protecția sângelui sfânt și nicio particulă de rău nu se va lipi de tine, declară peste casa ta, peste copiii tăi, peste finanțele tale. Suntem invizibili pentru rău și vizibili pentru binecuvântare. Schimbă polaritatea, inversează efectul oglinzii, fă ca tot ce trebuia să te lovească să devină o treaptă de înălțare, căci Dumnezeu este maestru în a transforma blestemul în binecuvântare. Și ceea ce a fost menit să fie mormântul tău a devenit trambulina ta către destin. Continuă să mergi înainte, nu privi înapoi, nu căuta să vezi cine a făcut răul. Lasă răzbunarea în mâna Domnului, tu doar bucură-te de libertate, de aerul curat al Duhului, de noua perspectivă care se deschide în fața ta, o panoramă vastă de oportunități divine care așteaptă doar pasul tău de credință. Scrie amin și s-a împlinit pentru a sigila această realitate în viața ta acum și pentru totdeauna. Și nu te opri aici, pentru că odată ce sigiliul a fost pus prin aminul tău, începe procesul de curățare a memoriei tale spirituale, căci mulți dintre voi ați trăit atât de mult timp sub dictatura acelei reflexii distorsionate, încât ați uitat cum arată adevărata voastră față în lumina gloriei divine și există un pericol real ca, deși oglinda este spartă, mintea ta să încerce să reconstruiască din obișnuință vechile tipare de eșec. De aceea îți poruncesc profetic să nu te apleci, să aduni cioburile, să nu încerci să analizezi de ce eu, de ce acum, pentru că analiza excesivă a răului este o capcană care te poate tăia. Lasă cioburile acolo unde au căzut, la picioarele crucii, și ridică privirea spre Cel care este calea, adevărul și viața. Trebuie să știi că în momentul în care o oglindă de blestem se sparge, se eliberează o cantitate imensă de energie captivă și s-ar putea să simți în următoarele ore o căldură neobișnuită în zona pieptului sau o nevoie inexplicabilă de a plânge. Nu te opune, este detoxifierea sufletului tău. Este Duhul Sfânt care spală reziduurile de vrăjitorie mentală, pentru că ei au încercat să îți programeze subconștientul să refuze succesul. Dar Dumnezeu rescrie acum codul destinului tău cu foc și sânge. Cine ți-a spus că nu ești vrednic? Cine ți-a șoptit în nopțile de insomnie că vei rămâne singur sau sărac pe viață? Acel glas nu era al tău, ci era ecoul care venea din acea suprafață consacrată împotriva ta. Un dispozitiv de rezonanță demonică plasat strategic pentru a amplifica fricile tale, dar ascultă vuietul cerului care se pogoară acum peste casa ta. Simți cum se schimbă atmosfera? Este îngerul legământului care trece prin fiecare cameră a locuinței tale și șterge orice amprentă străină, orice semnătură invizibilă lăsată de vizitatori care nu îți doreau binele, ci doar doreau să colecteze informații pentru a le folosi în ritualurile lor de blocaj. Dar Dumnezeu le încurcă limbile chiar acum, exact ca la turnul Babel. Și confuzia care trebuia să te lovească pe tine se așează acum peste mințile lor, făcându-i să uite numele tău, să piardă adresa ta spirituală, să nu mai găsească drumul către destinul tău. Te întreb direct,
Ai simțit vreodată că muncești de 10 ori mai mult pentru un rezultat pe care alții îl obțin fără efort? Aceasta este legea oglinzii inverse, care te făcea să alergi pe o bandă rulantă fără să înaintezi, dar lanțul s-a rupt, roata de hamster a fost zdrobită și intri acum într-o dinamică de accelerare supranaturală unde 111, numărul noilor începuturi și al priorității divine, se aliniază perfect peste calendarul tău, marcând prima zi a restului vieții tale libere, o zi în care nu mai depinzi de aprobarea oamenilor, ci doar de favorul lui Dumnezeu. Și vreau să scrii acum numele unei persoane dragi, poate un copil sau un partener, pentru care vrei să ceri protecție împotriva acestor oglinzi. Scrie numele lor și declară: acoperit de sângele sfânt. Pentru că bătălia nu este doar pentru tine, ci pentru generația care vine după tine. Dușmanul vrea să transmită blestemul oglinzii din tată în fiu, ca o moștenire de eșec, dar tu ești veriga care rupe lanțul. Tu ești cel care spune până aici, oprind transferul de neputință. Gândește-te la Iacov, care a fost înșelat de socrul său de 10 ori. I s-a schimbat simbria, i s-a furat munca, a fost ținut într-o oglindă a manipulării economice. Dar când Dumnezeu a decis că timpul robiei s-a terminat, Iacov a primit o strategie divină, un vis, o idee care a transferat bogăția asupritorului în mâinile celui asuprit. Și îți profețesc că în zilele ce urmează vei primi idei neașteptate, soluții creative la probleme vechi, visuri lucide care îți vor arăta exact unde să arunci năvodul. Pentru că oglinda care bloca inspirația a fost făcută praf, iar canalul de comunicare dintre mintea ta și mintea lui Hristos este acum perfect curat, fără interferențe statice, fără paraziți spirituali, așa că fii atent la intuiția ta, la acea voce blândă și liniștită, pentru că ea te va ghida spre locurile unde binecuvântarea ta a fost ascunsă și păstrată pentru acest moment de eliberare. Nu este un accident că simți furnicături în mâini sau o greutate care se ridică de pe umeri în timp ce parcurge acest text. Este o operație spirituală în timp real, chirurgia Duhului Sfânt, care extirpă tumorile descurajării. Și vreau să fii conștient că dușmanul va încerca o ultimă intimidare, poate o veste proastă, poate o defecțiune tehnică, poate o ceartă iscată din nimic. Nu reacționa. Este doar zgomotul cioburilor care cad. Este doar un blaf al unui învins care nu mai are muniție. Rămâi ferm pe poziția ta, îmbracă-te cu toată armura lui Dumnezeu și înțelege că cel ce este în tine este mai mare decât cel ce este în lume. Și chiar dacă ei au consacrat oglinda la miezul nopții, strigătul tău de laudă de la amiază are puterea să anuleze orice ritual nocturn, căci lumina întotdeauna înghite întunericul, nu invers, iar viața ta devine acum un far, o sursă de lumină care nu doar că nu mai reflectă blestemul, dar începe să radieze vindecare pentru cei din jur. Observă cu atenție simbolul 777, care apare în duhul tău ca o garanție a victoriei totale, nu parțiale. Dumnezeu nu face lucruri pe jumătate. El nu doar sparge oglinda, ci și vindecă rănile pe care acea imagine falsă le-a produs în stima ta de sine. Te restaurează complet, minte, trup și suflet, și îți redă demnitatea regală de fiu și fiică de împărat. Nu mai ești sclavul părerilor altora, nu mai ești victima comparațiilor toxice, ești unicat. Ești o capodoperă în devenire și orice ochi rău care încearcă să te fixeze de acum înainte va orbi din cauza strălucirii pe care o porți. O strălucire care nu este a ta, ci a slavei Shechina care te învăluie ca o mantă de foc. Sunt unii care au îngropat oglinzi în pământ, cu numele tău scris pe spate, crezând că te pot lega de glie, că te pot face să fii greoi, depresiv, atras mereu în jos. Dar sabia Domnului intră acum în adâncul pământului spiritual, taie rădăcinile acelei vrăji și dezgroapă destinul tău din mormântul prematur. Auzi sunetul învierii. Este sunetul oaselor uscate care se apropie unele de altele. Este zgomotul restaurării structurii tale interioare. Pentru că Dumnezeu a poruncit vântului de miază noapte
și vântului de miază zi să sufle peste grădina vieții tale și să usuce orice mlaștină emoțională creată de lacrimile tale din trecut. Nu mai este timp de plâns. Este timp de război și de cucerire. Ridică-ți capul, șterge-ți fața, unge-te cu un de lemnul bucuriei, pentru că doliul s-a sfârșit, iar nunta mielului cu biserica sa și a destinului tău cu împlinirea sa este în plină desfășurare. Cineva care citește acum a avut dureri de cap persistente, ca o bandă strânsă în jurul frunții. Acesta este efectul coroanei de spini contrafăcute, o presiune mentală exercitată prin oglindă pentru a-ți bloca viziunea. Dar în numele lui Isus, acea bandă se rupe acum. Primește claritatea, primește eliberarea minții, primește pacea care întrece orice pricepere și dacă simți că această eliberare este pentru tine, interacționează profetic și scrie: mintea mea este liberă, ca să fixezi acest decret în realitatea fizică. Nu lăsa îndoiala să te fure. Credința este moneda cu care cumperi libertatea în împărăție, iar tu ești acum bogat în credință, bogat în speranță, bogat în dragoste, resurse pe care oglinda nu le putea reflecta, ci doar absorbi, dar acum ele curg din tine ca niște râuri de apă vie. Ai observat cum anumite relații s-au răcit brusc, fără motiv? A fost lucrarea de separare făcută prin oglindă pentru a te izola, căci lupul atacă oaia care este singură, dar Dumnezeu aduce acum oameni noi în viața ta, oameni de legământ, purtători de lumină, care nu vor fi geloși pe tine, ci te vor propulsa, te vor susține. Vor fi oglinzi curate în care vei vedea potențialul tău real, nu defectele tale. Pregătește-te pentru conexiuni divine, pentru întâlniri care par întâmplătoare, dar sunt orchestrate matematic de cer, exact la momentul 424, când fundația ta este gata să susțină greutatea noii glorii. Nu respinge oamenii noi care apar, cere discernământ și vei vedea că Dumnezeu îți trimite ajutoare, îți trimite îngeri în trup de oameni care să te ajute să cureți ultimile cioburi. Și mai este un secret pe care vrăjmașul nu voia să-l afli. Oglinda spartă nu se mai poate repara. Ritualul, odată distrus de puterea sângelui, nu mai poate fi refăcut cu aceleași materiale. Ei vor trebui să o ia de la capăt, dar sunt epuizați, resursele lor spirituale sunt falimentare, în timp ce tu ești reîncărcat, revitalizat, conectat la sursa inepuizabilă, așa că nu te teme de o contraofensivă, ești într-o poziție de avantaj strategic imens, stai pe muntele Sionului, deasupra văii umbrei, morții și de acolo de sus, problemele tale par mici, inamicii tăi par furnici, iar puterea lui Dumnezeu se vede în toată măreția ei, umplând orizontul vieții tale. Este momentul să faci curățenie și în casa ta fizică, aruncă orice obiect care îți aduce aminte de perioadele întunecate, schimbă așezarea mobilei, fă un act profetic de înnoire a spațiului, arată-i lui Dumnezeu că ești gata pentru noul sezon, că ai făcut loc pentru binecuvântarea care vine. Nu păstra haine vechi care miros a tristețe, spală totul, aerisește totul, lasă lumina soarelui să intre în fiecare colț, pentru că actul tău fizic declanșează o realitate spirituală și pe măsură ce faci ordine în exterior, vei simți cum se așează o ordine divină în interiorul tău, haosul dispare, anxietatea se evaporă și o liniște sfântă, o tăcere plină de prezență divină se instalează în inima ta, confirmându-ți că, într-adevăr, oglinda a fost spartă și ești liber. Te-ai întrebat vreodată de ce dușmanul s-a chinuit atât de mult cu tine? De ce atâta efort, atâtea ritualuri, atâta ură? Răspunsul este simplu, pentru că porți în tine o sămânță de măreție care îi terifiază. Ei au văzut în lumea spirituală steaua ta strălucind și au încercat să o acopere, dar nu poți ascunde un oraș așezat pe un munte. Nu poți stinge un foc aprins de Dumnezeu. Valoarea ta este imensă și atacul asupra ta a fost doar confirmarea importanței tale în planul divin. Așa că ia acest
Atac ca pe un compliment inversat, dacă nu ai fi fost important, te-ar fi ignorat. Dar pentru că ești o amenințare pentru întuneric, au încercat să te oprească, însă au eșuat lamentabil și eșecul lor este treapta ta de înălțare, scara pe care urci spre următorul nivel de glorie. Acum, în încheierea acestui flux de putere, dar nu în încheierea lucrării lui Dumnezeu, vreau să faci un legământ cu ochii tăi, așa cum a făcut Iov, să nu mai privești la nimic rău, să nu te mai lași fascinat de întuneric, ci să-ți țintești privirea doar spre promisiunile lui Dumnezeu. Folosește cuvântul ca pe singura oglindă validă. Citește Scriptura și vezi acolo cine ești. Ești iubit, ești ales, ești iertat, ești puternic, ești mai mult decât biruitor. Aceasta este reflexia ta reală, eternă, neschimbată și nimeni, niciun vrăjitor, nicio circumstanță, niciun demon nu poate schimba această realitate. Trăiește în ea, respiră în ea, mergi cu capul sus, pentru că Regele Universului este Tatăl tău și El tocmai a câștigat războiul pentru tine. Simți cum pacea curge ca un râu? Este șalomul lui Dumnezeu care sigilează crăpăturile sufletului, vindecând traumele vechi, acele amintiri dureroase care reveneau ciclic sunt acum șterse, puterea lor emoțională este anulată și îți vei aminti de ele doar ca de niște bătălii câștigate, ca de niște cicatrici care dovedesc că ești un supraviețuitor, un erou al credinței. Continuă să mergi, continuă să crezi, continuă să speri, pentru că tot ce este mai bun abia acum urmează să vină. Ușa este deschisă, drumul este liber, iar Dumnezeu este cu tine, puternic ca un viteaz, gata să te salveze. Scrie ultimul tău amin ca un strigă de victorie care să se audă până în al treilea cer și pregătește-te să trăiești minunea. Dar stai, nu pleca, pentru că bătălia s-a mutat acum la un nivel de subtilitate pe care trebuie să-l stăpânești, căci victoria nu este doar momentul în care dușmanul cade, ci momentul în care tu rămâi în picioare, când fumul se risipește. Și trebuie să înțelegi că o oglindă spartă în lumea spirituală lasă în urmă o rezonanță, un ecou al imaginii tale vechi, care încă încearcă să vibreze în atmosfera casei tale, iar ignorarea acestui fapt ar fi o greșeală fatală. De aceea Duhul Sfânt mă îndeamnă să te duc mai adânc în misterul acestei eliberări, să-ți arăt mecanismul intim prin care această vrajă a fost construită, pentru ca tu să poți demonta nu doar efectul, ci și cauza, rădăcina amară care a permis oglinzii să fie instalată în primul rând. Gândește-te la materialul din care este făcută o oglindă. Sticlă și argint, o combinație care pare inofensivă, dar care în mâinile oculte devine o capcană pentru suflet. Argintul fiind simbolul răscumpărării în Scriptură, dar și prețul trădării. Amintește-ți de Iuda și de cei 30 de arginți. Exact așa a procedat și cel care a comandat ritualul împotriva ta. A încercat să cumpere destinul tău, să tranzacționeze valoarea ta imensă pe o sumă derizorie de satisfacție demonică, vânzând imaginea ta entităților care se hrănesc cu lumina altora. Dar ceea ce ei nu au anticipat este că tu nu ești de vânzare, că prețul tău a fost plătit deja pe calvar cu un sânge care valorează mai mult decât tot aurul și argintul din univers. Și în momentul în care ciocanul divin a lovit acea suprafață argintată, tranzacția a fost anulată, contractul de vânzare a imaginii tale a fost rupt în bucăți, iar dreptul de proprietate asupra identității tale a revenit integral în mâinile Creatorului. Acum fii foarte atent la un detaliu profetic esențial. În vechime, femeile evreice și-au donat oglinzile de aramă pentru a fi topite și transformate în Marea de Aramă, acel bazin imens din curtea cortului întâlnirii, unde preoții se spălau pentru a se purifica. Și vezi tu simbolistica uluitoare aici?
Dumnezeu îți cere astăzi să iei instrumentul vanității, instrumentul prin care te priveai cu ochi critici sau prin care alții te monitorizau și să-l arunci în focul său pentru a fi transformat într-un instrument de sfințire. Ceea ce a fost folosit pentru a te murdări spiritual devine acum sursa curățirii tale. Așa că te provoc la un act de credință. Imaginează-ți cum iei cioburile acelei oglinzi blestemate și le arunci în marea de foc a Duhului Sfânt și scrie în comentarii: transform blestemul în sfințenie, pentru că aceasta este alchimia divină, capacitatea lui Dumnezeu de a schimba structura moleculară a situației tale. Există o conexiune directă între oglinda spartă și finanțele tale, poate nu ai văzut-o până acum, dar reflexia distorsionată trimitea un semnal de respingere către oportunități. Era ca un câmp de forță invizibil care făcea ca banii să te ocolească, ca partenerii de afaceri să se răzgândească în ultimul moment, pentru că imaginea ta spirituală proiectată în exterior era una de lipsă, de nevoie disperată, nu de autoritate și abundență. Dar odată cu distrugerea oglinzii, magnetismul tău natural, cel lăsat de Dumnezeu, se reactivează și vei observa o schimbare de atitudine la cei din jur. Oamenii vor dori să te ajute, vor dori să investească în tine, nu pentru că ai făcut tu ceva special, ci pentru că staticul, zgomotul de imagine a dispărut, lăsând să se vadă aurul curat din interiorul tău. Și iată un semn profetic pe care trebuie să-l cauți. Secvența sunt 11, care va începe să apară în calea ta ca un indicator de aliniere, 3 de 1 stând vertical, ca niște stâlpi de susținere, reprezentând alinierea perfectă între voia Tatălui, lucrarea Fiului și puterea Duhului Sfânt în viața ta. Această secvență îți spune că dualitatea s-a sfârșit. Nu mai ești un om cu două fețe, una reală și una în oglinda vrăjitorului, ci ești unul, integru, neîmpărțit, iar această unitate interioară este forța care te va propulsa înainte cu o viteză pe care mintea ta logică nu o poate procesa încă. Așa că atunci când vei vedea 1:11 pe ceas sau numărul 111 într-un document, oprește-te și mulțumește, pentru că este confirmarea cerului că ești pe frecvența corectă, că linia de comunicare este deschisă și securizată. Dar să nu uităm de aspectul relațional, pentru că oglinzile malefice sunt adesea folosite pentru a crea dubluri în relații, pentru a proiecta suspiciune și gelozie acolo unde ar trebui să fie încredere. Poate ai simțit că partenerul tău sau copiii tăi se uită la tine, dar parcă nu te văd pe tine, ci văd pe altcineva. Văd o versiune irascibilă, rece sau distantă a ta. Deși tu aveai inima plină de iubire, aceea era proiecția oglinzii care se interpunea între voi ca un zid de sticlă, distorsionând comunicarea. Dar astăzi acest zid a căzut și te îndemn să privești în ochii celor dragi cu curaj. Vei vedea că privirea lor s-a limpezit, că te recunosc din nou, că acea ceață a neînțelegerii se ridică și este vital să profiți de acest moment pentru a rosti cuvinte de zidire, pentru a repara punțile arse. Scrie numele familiei tale și declară: văd clar, sunt văzut clar, pentru a restaura vizibilitatea iubirii în casa ta. Un alt secret teribil al acestor oglinzi este legătura lor cu timpul. Ele sunt adesea programate să te blocheze într-o buclă temporală, să te facă să retrăiești la nesfârșit aceleași traume, aceleași greșeli, ca într-un labirint de oglinzi dintr-un parc de distracție oribil, unde oriunde te întorci, vezi aceeași imagine a trecutului tău dureros. Dar Dumnezeu, Cel care este Alfa și Omega, sparge cronologia iadului și te introduce în cariosul său, timpul oportun, timpul favorului. Observă cum dispare senzația de déjà vu, acea impresie apăsătoare că am mai fost aici, am mai suferit asta. Ciclul s-a rupt,
Spirala descendentă a fost tăiată și te afli acum pe o linie dreaptă, o autostradă a destinului care duce doar înainte, nu înapoi, nu în cercuri. Și pentru a marca această ieșire din labirint, Dumnezeu îți va da un vis nou, nu un vis de noapte neapărat, ci o aspirație nouă, o dorință arzătoare pentru ceva ce credeai că e imposibil. Trebuie să fii conștient că atunci când o oglindă se sparge, cioburile pot tăia dacă nu ești atent unde calci. Metaforic vorbind, cioburile sunt gândurile reziduale, îndoielile care mai persistă, dar dacă se întoarce răul, dar dacă nu sunt destul de puternic, acestea sunt fragmentele ascuțite pe care trebuie să le eviți. Nu le atinge, nu le analiza, mătură-le cu mătura laudelor la adresa lui Dumnezeu. Umple casa cu muzică de închinare, citește psalmii cu voce tare, pentru că vibrația cuvântului lui Dumnezeu pulverizează aceste resturi microscopice de răutate, transformându-le în praf inofensiv, pe care vântul Duhului îl va spulbera departe de tine. Și dacă simți o neliniște bruscă, oprește-te și spune: sângele lui Isus curăță atmosfera, și vei vedea cum pacea revine instantaneu. Este fascinant cum lucrează justiția divină, căci legea oglinzii funcționează și în sens invers. Cu ce măsură măsurați, vi se va măsura. Cei care au construit oglinda pentru a te distruge vor privi acum în propriile lor vieți și vor vedea exact haosul pe care l-au dorit pentru tine. Nu pentru că tu îi blestemi, ci pentru că oglinda spartă reflectă acum înapoi spre sursă toată energia neagră acumulată. Este efectul de bumerang spiritual, inevitabil și matematic precis, așa că nu te bucura de încăderea lor, ci roagă-te pentru mântuirea lor, pentru că aceasta este atitudinea care îți păstrează inima curată și te menține deasupra nivelului lor. Arată-i lui Dumnezeu că ești pregătit pentru promovare prin maturitatea cu care tratezi înfrângerea dușmanilor tăi. Aici intervine numărul 444, care apare ca un simbol al fundației, al pământului, al creației materiale stabile. După ce oglinda iluziei s-a spart, rămâne realitatea tangibilă a binecuvântării lui Dumnezeu. 4 colțuri ale casei tale sunt acum păzite de îngeri războinici, 4 vânturi ale Duhului aduc resurse din nord, sud, est și vest. Stabilitatea intră în finanțele tale, în sănătatea ta, nu mai ești pe nisipuri mișcătoare, ci pe stânca veacurilor, și această stabilitate va fi atât de evidentă încât și scepticii vor trebui să recunoască faptul că Dumnezeu este cu tine. Căci 444 este numărul care spune: suntem aici, nu plecăm, am ocupat teritoriul. Este steagul înfipt în pământul promisiunii tale. Poate că te simți obosit după această bătălie și este normal, eliberarea consumă energie, corpul tău fizic trebuie să se realinieze cu noua realitate spirituală, așa că dă-ți voie să te odihnești, să bei apă, să respiri adânc, nu te forța să faci lucruri mari în următoarele 24 de ore. Stai în prezența Lui. Lasă vindecătorul să ungă zonele unde au fost atașate cordoanele energetice ale oglinzii. Simți poate o ușoară durere în ceafă sau în plexul solar? Pune mâna acolo și spune: vindecare și restaurare în numele lui Isus. Căci acolo au fost punctele de ancorare ale proiecției false și acum carnea se vindecă, Duhul se reface și devii imun la viitoarele atacuri de acest tip. Un lucru extraordinar se întâmplă chiar acum în timp ce citești. Dumnezeu îți schimbă numele în lumea spirituală, nu numele tău de buletin, ci rezonanța identității tale. Până acum, când demonii îți strigau numele, el suna a victimă, a cel legat, a cel ce nu reușește. Dar acum Dumnezeu îți dă un nume nou, un nume care sună a tunet și a autoritate, un nume pe care doar El îl știe și pe care ți-l va revela în intimitate, dar pe care iadul îl recunoaște cu groază. De aceea vei simți o nouă îndrăzneală când te rogi,
Cuvintele tale vor avea greutate, nu vor mai cădea la pământ goale, ci vor lovi ținta ca niște săgeți de foc, ești rebranduit de cer, iar vechea etichetă de pe fruntea ta a fost ștearsă definitiv. Interacționează cu acest adevăr. Scrie, primesc numele nou, dacă simți că identitatea ta veche, cea plină de eșecuri și limitări, nu te mai reprezintă. Dacă simți că ești gata să intri în pielea personajului victorios pe care Dumnezeu l-a scris în cartea sa, înainte de întemeierea lumii, pentru că recunoașterea este primul pas spre posesie, trebuie să recunoști că ești regalitate înainte de a putea purta coroana. Și oglinda dușmanului te împiedica tocmai să vezi această coroană care stătea deasupra capului tău tot timpul, așteptând să te ridici și să o revendici. Și nu uita de cei care sunt încă prinși în oglinzi, mărturia ta va fi ciocanul care va sparge oglinzile altora. Când oamenii vor vedea schimbarea din tine, lumina de pe fața ta vor întreba ce s-a întâmplat și atunci vei avea ocazia să le spui despre puterea lui Dumnezeu care rupe orice vrajă. Nu ține această minune doar pentru tine. Ești chemat să fii un eliberator, un spărgător de oglinzi pentru neamul tău, pentru prietenii tăi. Puterea care curge prin tine acum este contagioasă, este o anointing, ungere transmisibilă. Așa că pregătește-te să fii folosit de Dumnezeu în moduri surprinzătoare, să ai cuvinte de cunoștință pentru alții, să discerni capcanele din viețile lor și să îi avertizezi cu iubire. Vreau să te avertizez asupra unui ultim truc al dușmanului. Nostalgia, da, sună ciudat, dar uneori ne obișnuim atât de mult cu imaginea noastră suferindă din oglindă, încât atunci când ea dispare, ne simțim goi, ne lipsește drama, ne lipsește statutul de victimă care ne aducea atenția celorlalți. Refuză această ispită. Nu privi înapoi cu dor la Egiptul robiei tale, nu dori ceapa și usturoiul sclaviei, doar pentru că libertatea cere responsabilitate. Îmbrățișează noul tău statut de om liber, chiar dacă la început pare necunoscut și vast. Dumnezeu umple golul lăsat de suferință cu prezența sa, cu bucurie, cu scop, și vei descoperi că viața fără acea oglindă este infinit mai colorată, mai vibrantă și mai plină de sens decât orice ai trăit până acum. Observă cum numărul 777 revine în atenția ta, numărul plenitudinii divine al sabatului final. El îți spune că lucrarea este gata, s-a isprăvit. Nu trebuie să mai adaugi nimic la jertfa lui Hristos. Nu trebuie să mai faci ritualuri complicate sau să plătești bani pentru eliberare. Credința ta activată aici și acum este suficientă. Ești complet în El, desăvârșit în El și orice voce care îți spune că mai trebuie să faci ceva este o voce mincinoasă care încearcă să te readucă sub jugul legii și al fricii. Odihnește-te în 777, odihnește-te în perfecțiunea planului Său pentru tine. În această nouă etapă vei observa că visele tale devin extrem de clare. Nu mai sunt acele coșmaruri încălcite, ci mesaje HD, 4K, direct de la tron. Notează-le, fă-ți un jurnal, pentru că Dumnezeu începe să descarce harta comorii în duhul tău. Instrucțiuni precise despre investiții, despre carieră, despre slujire. Oglinda nu mai bruiază semnalul și ești conectat la internetul divin de mare viteză. Informația curge, revelația curge și vei ști lucruri pe care nu le-ai învățat niciodată din cărți. Este cunoașterea prin Duhul, care te va face de 10 ori mai înțelept decât colegii sau competitorii tăi, exact ca Daniel în Babilon. Ai curajul să crezi că totul a fost spre binele tău? Că Dumnezeu a permis ca această oglindă să fie pusă doar pentru ca, spărgând-o, să elibereze o glorie și mai mare? Căci acolo unde a abundat păcatul și vrăjitoria, harul a prisosit și mai mult? Povestea ta nu este una de victimizare, ci de triumf. Ești eroul care a trecut prin foc și nu a mirosit a fum. Ești cel care a mers pe apele tulburi și nu s-a scufundat. Și această experiență ți-a construit o musculatură spirituală de oțel. Acum nimic nu te mai poate speria,
pentru că ai văzut fața răului și ai văzut cum Dumnezeu o spulberă cu o singură suflare. Așadar, ridică-te de unde ești, fie că stai pe scaun, în pat sau mergi pe stradă, îndreaptă-ți spatele, ridică bărbia, este o postură profetică de demnitate, comportă-te ca un învingător și sentimentele vor urma acțiunile, nu aștepta să simți victoria ca să acționezi. Acționează și vei simți, pășește cu autoritate, vorbește cu claritate, privește oamenii în ochi. Ești un templu al Duhului Sfânt, nu o casă bântuită de proiecții, și lumina din tine este acum neobturată, strălucind ca un far în noapte pentru toți cei din jur. Și pe măsură ce avansăm spre finalul acestui mesaj, dar nu spre finalul lucrării, vreau să faci un ultim gest simbolic. Scutură-ți mâinile ca și cum ai scutura praful sau cioburile invizibile, spune cu voce tare: mă scutur de orice legătură cu trecutul, fă-o fizic, implică-ți corpul în rugăciune, pentru că ceea ce legi și dezlegi pe pământ se leagă și se dezleagă în ceruri, și prin acest gest simplu declari universului spiritual că ești curat, liber și gata de noul capitol, un capitol scris nu pe sticlă fragilă, ci pe tablele de carne ale inimii tale, de către însuși degetul lui Dumnezeu. Fii atent la culori în zilele următoare. Vei vedea culorile mai vii, cerul mai albastru, iarba mai verde. Este semnul vindecării percepției tale, vălul a fost luat, solzii au căzut de pe ochi ca la Saul din Tars. Și vezi lumea așa cum a creat-o Dumnezeu, plină de posibilități și de frumusețe, nu plină de pericole și capcane. Frica a plecat, dragostea a luat locul fricii, și în dragoste nu este frică, ci doar putere și minte sănătoasă. Te binecuvântez acum cu binecuvântarea ireversibilă a Tatălui. Nici o oglindă nu o poate opri, niciun ochi rău nu o poate devia. Ea vine direct peste tine, te îmbracă, te protejează și te împuternicește. Mergi în această putere, trăiește la potențial maxim și nu uita niciodată că ești proiectat pentru victorie, nu pentru înfrângere. Ești capul, nu coada, ești sus, nu jos, și Dumnezeu este de partea ta. Cine poate sta împotriva ta? Nimeni, nimic, niciodată. Scrie acum cu toată forța sufletului tău ultima declarație de independență față de regatul întunericului. Scrie: sunt liber pentru totdeauna. Și lasă aceste cuvinte să fie pecetea care închide ușa trecutului și deschide poarta viitorului tău glorios. Cerul aplaudă, îngerii se bucură și tu ești gata să zbori. Dar ascultă, înainte de a închide acest capitol, mai am un cuvânt de cunoștință pentru cineva specific care citește acum. Simt o vibrație puternică în duh pentru o persoană care se luptă cu o durere cronică în umărul stâng, ca o greutate pe care o cari de ani de zile. Doctorii nu i-au găsit cauza exactă, dar ascultă-mă bine, aceea a fost zona unde mantaua falsă, proiecția oglinzii, se agăța de tine, o povară spirituală manifestată fizic. Și chiar în timp ce citești aceste rânduri, acea gheară se desprinde, căldura intră în articulație, mobilitatea revine. Mișcă-ți brațul acum, verifică, vei vedea că durerea a dispărut sau s-a diminuat drastic, pentru că jugul a fost sfărâmat. Nu este o coincidență, este puterea eliberării în acțiune, și dacă ești tu acea persoană, mărturisește jos: sunt vindecat, pentru ca piatra să fie pecetluită la gura mormântului bolii tale. Și pentru toți ceilalți, să știți că dușmanul, văzând că oglinda principală a fost spartă, va încerca să folosească suprafețe reflectante naturale, ochii oamenilor invidioși, pentru a te intimida din nou. Dar iată strategia divină: devino tu o oglindă a lui Hristos. Când cineva se uită la tine cu răutate, nu absorbi privirea lor, ci reflectă înapoi slava lui Dumnezeu, zâmbește-le cu o siguranță care îi dezarmează. Bunătatea ta va fi ca niște cărbuni aprinși pe capul lor, îi va confuza, le va scurt-circuita intențiile rele. Transformă-te dintr-un absorbant de energie negativă într-un radiator de energie divină.
Ai această capacitate, ai generatorul nuclear al Duhului Sfânt în tine. Nu ignora visele din următoarele 3 nopți, ele sunt critice. În aceste 72 de ore post-eliberare, Dumnezeu va face un download masiv de informație. S-ar putea să visezi că te muți într-o casă nouă, că primești chei, că zbori sau că îți schimbi hainele. Toate acestea sunt simboluri ale noii tale stări. Acceptă-le, bucură-te de ele și dacă te trezești în mijlocul nopții, nu te speria, este ora ta de întâlnire cu regele. Este momentul când 444 se aliniază cu inima ta pentru a stabili noile hotare ale proprietății tale spirituale. Gândește-te la Iosif, care a fost aruncat în groapă, vândut, închis. Imaginea lui a fost tăvălită prin noroi, acuzat pe nedrept de soția lui Potifar, o oglindă mincinoasă, care a proiectat asupra lui o imagine de trădător. Dar Dumnezeu a spart acea oglindă într-o singură zi și l-a pus pe Iosif al doilea după faraon, de la pușcăriaș la prinț într-o clipită. Aceasta este viteza cu care Dumnezeu vrea să lucreze în viața ta acum, că blocajul a fost îndepărtat. Pregătește-te pentru o accelerare amețitoare. Lucruri care trebuiau să dureze 10 ani se vor întâmpla în 10 luni sau chiar 10 săptămâni, pentru că timpul pierdut se recuperează prin har. Vreau să te rog să fii extrem de atent la cuvintele pe care le rostești în casa ta de azi înainte. Pereții tăi au fost impregnați cu rezonanța veche, acum trebuie să îi rezugrăvești fonic cu cuvinte de viață. Nu mai spune, nu am bani, sunt bolnav, nu pot. Chiar dacă realitatea fizică încă arată așa, tu profesează realitatea spirituală. Spune, Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. Spune, prin rănile lui sunt tămăduit. Cuvântul tău este pensula cu care pictezi noua realitate, peste cea veche. Și cu cât vorbești mai mult cuvântul, cu atât noua imagine devine mai solidă, mai reală, materializându-se din invizibil în vizibil. Există o putere uriașă în unitate. Dacă ai pe cineva de încredere, un partener de rugăciune, roagă-l să fie de acord cu tine în acest moment. Matei 18:19 spune că dacă 2 se învoiesc pe pământ să ceară un lucru, le va fi dat. Puterea acordului sparge orice rămășiță de rezistență. Un singur om poate pune pe fugă 1000, dar 2 pot pune pe fugă 10.000. Multiplicarea este exponențială, așa că nu te izola. Caută aliații divini pe care Dumnezeu ți-i scoate în cale. Recunoaște-i după Duhul lor, blând și după lipsa de invidie, ei sunt garda ta de corp spirituală trimisă să te susțină în timp ce îți reconstruiești zidurile. În final, vreau să știi că ești iubit cu o iubire care depășește orice cunoștință. Dumnezeu nu te-a salvat doar pentru a te face o unealtă utilă, ci te-a salvat pentru că ești copilul său prețios. El a spart oglinda pentru că îl durea să te vadă suferind. Inima Tatălui a bătut pentru tine în tot acest timp și acum El te invită la un dans al bucuriei. Nu mai sta pe margine. Intră în hora sfinților, intră în fluxul de viață, lasă râul să te poarte spre destinația ta. Ești în siguranță, ești protejat, ești liber. Aceasta este ziua pe care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim în ea. Nu lăsa nimic să îți fure această bucurie, păzește-o ca pe cea mai de preț comoară, pentru că bucuria Domnului este tăria ta, este combustibilul care te va duce până la capăt. Și când bucuria aceasta inundă ființa ta, ea devine un scut impenetrabil, o barieră de foc lichid prin care nicio săgeată a îndoielii nu mai poate trece, pentru că acum înțelegi cu adevărat că lupta nu a fost niciodată despre capacitatea ta de a rezista, ci despre capacitatea Lui de a te salva. Iar salvarea aceasta este acum completă, totală și veșnică. Privesc în Duhul și văd cum ultimul ciob al acelei oglinzi blestemate se transformă în praf fin sub tălpile picioarelor tale, iar vântul Duhului spulberă acest praf în marea uitării, astfel încât nici măcar amintirea durerii să nu te mai poată răni, căci Dumnezeu face un lucru nou
și iată că el deja încolțește, nu-l vezi. Este primăvara sufletului tău care izbucnește violent peste iarna lungă a încercărilor tale, topind ghețarii disperării și făcând să înflorească pustiul vieții tale cu o frumusețe care va tăia respirația celor ce te privesc. O frumusețe născută nu din machiaj sau aparențe, ci din gloria interioară a unui duh care a învins moartea. Aceasta este ora finală a judecății împotriva asupritorilor tăi nevăzuți. Tribunalul Ceresc a emis sentința definitivă, fără drept de apel pentru vrăjmaș, iar tu ai fost declarat nevinovat, curat, spălat și repus în drepturile de moștenitor. Dosarul acuzațiilor tale a fost ars în focul iubirii divine, iar numărul 777 apare acum ca o ștampilă de foc pe fruntea ta, un semn vizibil în lumea spirituală că ești proprietatea exclusivă a Preanaltului, că ești intangibil, sacru, un teritoriu interzis pentru orice duh necurat. Și oricine va încerca să te atingă de acum înainte se va lovi direct de brațul extins al lui Dumnezeu. Simți greutatea slavei? Este cabodul, greutatea gloriei care se așează peste umerii tăi nu ca o povară, ci ca o mantie regală, confirmându-ți autoritatea de a călca peste șerpi și scorpioni și peste toată puterea vrăjmașului, fără ca ceva să te vatăme. Nu mai ești cel ce a început să citească acest text, ai trecut printr-o metamorfoză spirituală accelerată. Vechiul om, cel temător și legat de oglinzile minciunii, a murit, iar cel ce stă acum în picioare este o făptură nouă, un războinic uns cu un de lemn proaspăt, gata să cucerească munții promisiunii, și vezi cum 111 se aliniază din nou, ca 3 sulițe de lumină înfipte în destinul tău, marcând unitatea dintre voința ta și voința cerului. Nu mai există conflict interior, nu mai există dubiu, nu mai există da și nu. Există doar un da răsunător pentru planul lui Dumnezeu și un nu categoric pentru compromis. Există doar o curgere lină și puternică spre scopul etern pentru care ai fost creat înainte de întemeierea lumii. Te provoc acum, în aceste ultime momente ale întâlnirii noastre scrise, să faci cel mai curajos act de credință. Ridică mâinile spre cer, chiar acolo unde ești, și primește ploaia târzie, ploaia binecuvântării, care vine să sature pământul însetat al vieții tale, pentru că cerurile sunt deschise deasupra ta și nu se vor mai închide niciodată. Fereastra de oportunitate a devenit o poartă largă prin care intră resursele, sănătatea și pacea, iar numărul 444 sigilează cele 4 zări, nord, sud, est și vest, poruncind elementelor naturii, vânturilor, apelor și circumstanțelor sociale să coopereze spre binele tău. Pământul pe care calci devine stabil, fundația casei tale devine stâncă neclintită și nicio furtună, oricât de violentă, nu va mai putea clinti ceea ce Dumnezeu a zidit astăzi în tine, pentru că ești ancorat în veșnicie. Acesta este decretul final, irevocabil și etern. Oglinda s-a spart, lanțul s-a rupt, ușa închisorii a căzut din țâțâni, masca a fost smulsă. Ești liber să iubești, liber să trăiești, liber să prosperi, liber să fii tu însuți în toată splendoarea designului divin, fără frică de ochiul rău, fără teamă de ziua de mâine. Așa că scrie ultimul tău comentariu, scrie-l ca pe un strigăt de război care să se audă în tot universul, scrie sigilet cu sânge și foc și lasă ca aceste cuvinte să fie testamentul noii tale vieți. Domnul să te binecuvânteze și să te păzească, Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine, Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, pacea care întrece orice pricepere, pacea care păzește inima și gândurile în Hristos Iisus. Mergi în această putere, mergi și nu te mai uita înapoi, destinul tău te așteaptă. Amin. Filmda narativă și când vei privi înapoi peste un an, nu vei mai recunoaște persoana care erai ieri
atât de radicală este transformarea pe care Duhul Sfânt o operează în tine chiar în aceste secunde finale ale mesajului. Pentru că nu am fost doar martorii unei simple lecturi, ci participanții activi ai unei liturghii cosmice de eliberare, unde îngerii au oficiat ruperea lanțurilor și unde tu ai fost protagonistul principal al propriei tale salvări prin credință, smulgând dreptul legal al vrăjmașului asupra vieții tale și predându-l în mâinile celui care judecă drept. Vreau să înțelegi cu toată ființa ta că ușa pe care Dumnezeu o închide astăzi în fața trecutului tău dureros nu o mai poate deschide nimeni, niciun om, niciun demon, nicio circumstanță, iar ușa pe care El o deschide larg spre viitorul tău nu o mai poate închide nimeni. Aceasta este garanția ta supremă, asigurarea ta divină că nu vei recidiva, că nu te vei întoarce la vărsătura vechilor obiceiuri sau la mizeria vechilor limitări, ci vei urca din slavă în slavă, purtat de vântul Duhului care suflă, acum cu putere în pânzele corabiei tale, împingându-te spre țărmurile unei promisiuni pe care ai așteptat-o toată viața. Totul se aliniază acum sub semnul perfecțiunii absolute, iar acel 777 pe care l-ai simțit vibrând în Duhul tău nu este doar o cifră, ci este codul de acces către odihna deplină, către acel loc sfânt, unde nu mai trebuie să te lupți cu pumnii în aer, ci câștigi bătăliile stând în genunchi, în liniștea suverană a celui preanalt, știind că războiul nu mai este al tău, ci al Domnului, și că El nu a pierdut niciodată nicio luptă și nu va începe să piardă tocmai cu tine, căci tu ești pupila ochiului sau ești investiția sa de preț pe acest pământ. De acum înainte, misiunea ta se schimbă, tu devii oglinda lui Dumnezeu pe pământ, reflectă-i bunătatea celor care nu o merită, reflectă-i puterea celor slabi, fii o teroare pentru regatul întunericului doar prin simpla ta prezență, căci oriunde vei călca, întunericul va fugi. Neputând suporta lumina orbitoare care iradiază din interiorul tău regenerat, vei fi ca o cetate pe un munte care nu poate fi ascunsă și oamenii vor veni la lumina ta și împărații la strălucirea razelor tale, exact așa cum a profețit Isaia. Pentru că vremea ta de a străluci a venit, iar gloria Domnului a răsărit peste tine. Ridică acum mâinile profetice peste viața ta, oriunde te-ai afla pe glob, și rostesc binecuvântarea finală care să sigileze cu foc tot ce s-a lucrat aici, ca nimic să nu se piardă. Domnul să te binecuvânteze și să te păzească în fiecare clipă a zilei și a nopții. Domnul să facă să lumineze fața Lui peste tine și să se îndure de tine în orice situație. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, acea pace care strivește orice anxietate, pacea care păzește inima și gândurile tale în Hristos Iisus, făcându-te imun la atacurile panicii și ale fricii. Declar cu autoritate apostolică vindecare totală în trupul tău, de la creștetul capului până la tălpile picioarelor, orice celulă să se alinieze la ordinea divină. Declar prosperitate peste grânarele tale și peste conturile tale, ca să nu duci lipsă niciodată și să ai de unde să dai și altora. Devenind un canal de binecuvântare, declar protecție de foc în jurul casei tale și al familiei tale, ca niciun rău să nu se apropie de cortul tău. Și declar, mai presus de toate, că numele tău este scris cu litere de aur în cartea vieții și nimeni, absolut nimeni, nu-l poate șterge de acolo. Mergi în pace, viteazule, mergi în putere, fiică de rege, lupta s-a sfârșit, victoria a fost adjudecată irevocabil, iar cerul întreg sărbătorește întoarcerea ta acasă, în destinul tău original, nealterat, pur și plin de glorie. Scrie un ultim amin care să cutremure iadul și să bucure raiul. Și trăiește liber, respiră liber, iubește liber, acum și în vecii vecilor, pentru că adevărul te-a făcut liber cu adevărat și nimic nu te mai poate ține legat.